Salutare tuturor și bine m-am regăsit la un nou videoclip de pe acest canal. Eu sunt Entitatea și astăzi am să vă prezint 7 lucruri care ar trebui șterse imediat din Brawl Stars. Sunt absolut inutile sau sunt prea enervante. Nu uitați înainte să înceapă clipul să uiți acel butonaj de like, că este efectiv gratuit și m-ar face extrem de fericit dacă ați face-o. Cu toate astea fiind spuse, hai să-i dăm cu clipul. Hypercharge-urile, mai ales pe alea pe Leon, Feng și Edgar. Până aveți cum să-mi ziceți că hypercharge-urile astea n-ar trebui șterse sau remodelate, că sunt prea OP și enervante, n-ai ce să le faci, mai ales Leon, dacă are star power-ul al doilea cu hypercharge, mai omoră pe ăla, frate, mai omoră pe ăla, e prea invincibil, sau Feng, care poate să treacă și prin pereți, deci dă hypercharge, omoară toată harta, distruge. N-ai ce să-i mai faci, e efectiv prea OP hypercharge-ul ăla. Ar trebui remodelate, șterse, nu știu ce să le facă, că prea OP, au distrus efectiv jocul de tot. L-au adus rău de tot. 2. Brawlerul Miko. Bă frate, acest caracter mi-a distrus cam 60% din toate meciurile. Pentru că sare, nu poți să-l ataci absolut deloc și mai e și extrem de enervant cu superul ăla. Ar trebui șters din joc, nu știu ce să-i facă, remodelat, hit, orice altceva, că e prea enervant, omoară chiar, mai ales pe brawler poate să omoare, cred că toată harta poate să o bată. 3. Brawlerul Melody. După ce mai are și 3 superuri, mai se duce și pe toată harta, mai ales pe Brawl Ball, e distrugere cu acest caracter. Dacă ai văzut-o pe asta în echipa adversă, poți să-ți faci deja cruce, că e prea greu să o bați. E mult prea greu și mai are și acel gadget care îi oferă un scut ca la Edgar și e aproape invincibil caracterul. 4. Gadgetul pe Dynamite, acela cu stun. Bă, pe solo sau duo, mai ales dacă sunt mulți pereți, Dynamite e aproape invincibil. Dacă nu se găsește un Miko sau un Edgar care să-i facă felul, s-a dus. îi omoară pe toți. Dacă îți dă gadgetul ăla, te imobilizează, îți mai dă 3 hituri, poate și ultima, dacă are aproape ultimata făcută, gata, ăla ai fost. Îți cântă Popa. Popa scântă. 5. Gadgetul lui Kit. Știu că caracterul ăsta nu mai ce era odată, dar avantajul de a te face invizibil te poate scoate din multe rahaturi sau chiar să te poți băga în inamici cu viață mică, cum ar fi Dynamite și alte caractere care au viață mică. Dacă am copiat ideea superului lui Leon, mai ales că Leon stă ceva să-și facă ultimata pentru că trebuie să-și dea ceva hituri, acest caracter va mai cumpăra frumos gadgetul, te face invizibil, aia a fost. 6. Faima. Tot ce îți dă Faima este un single player icon și un pin. Mai ales eu am mirosit peste 15.000 de credit din cauza asta, e efectiv inutilă pe deasupra. Eu cred că ar trebui ori ștearsă, ori remodelată, dar mai bine ștearsă, că e degeaba, e efectiv degeaba. 7. Brawlerul Hank. Cu toții știm că Hank nu e un brawler deloc bun, decât ultimata lui, dar trebuie să te bai neapărat într-un inamic ca să dea un damage foarte mare. Și până și încarcă guma lui de mestecat, e jale, te poate omorâ dacă se bagă un bull, mai ales în tine, un leon sau orice altceva, până la omor tu, ăla deja ți-a dat un hit, ăla ai fost. Popa ți-a cântat. Și cam asta a fost clipul, eu sper că n-am omis niciun lucru care este efectiv, ar trebui șters din joc, dar nu știu, eu le-am pus pe cele care sunt cele mai enervante din joc, după părerea mea. Și asta a fost clipul, oricum, eu sper că v-a plăcut, eu am fost Entitatea, v-am salutat, ceau!